naturale. Da, naturale, pentru marea majoritate astea sunt vechi. Asta este din păr. Da? Da, din păr de la lână se scoate firul acela lung, care e mai aspru. Și asta e făcut din păr. Da, da, toate au așa, sunt toate. Asta este o batistă, o purtau legată așa. Și asta este tot din păr. Da. Asta este cânepă. Asta e cânepă. Pe aici mai avem niște obiecte de nuntă. Astea sunt de război, le-am adunat atunci pentru proiect. Acestea sunt toiac de nuntă, se invita de aici, era cu... Pentru vornicei. Pentru vornicei, da. Și astea sunt toiac de nuntă pentru nuntă, deci în loc de lumânări. Astea se făceau în ziua dinaintea nunții, se îmbrăcau cu pietre ponată și cu frunze de laură. Frunza care nu pentru siliarna. Și cea de la mireasă avea șerbet și cea de la milenul sau invers. Sper să nu mă fi înșelat. Aici se folosea grâu. Aceste două toiegi au fost folosite la o nuntă în 2011, o nuntă tradițională. Am o asociație pentru păstrarea tradițiilor, da. Ce bine! Și cu asociația asta, da. Am avut și proiecte europene. Aici e tot cânepă. Da. Și asta este lână. Aici la lână mai umblă și când vine la mai lână. Aici este un război de niște statute vechi de peste 100 de ani. Uitați-vă, au cu ele. Da. Este cu John Stejan și au cu ele. Așa. Aceasta este o piesă foarte frumoasă, făcută în manual, dintr-o roată de căruță. Piesa pe care au făcut și cei de la Muzeul din Bacău să aibă colecția lor. Este foarte interesantă. E funcțională, așa. Aici am pus se numește să se numea scaun de capă. Deci tatăl avea un scaun pe care se așeza la masă. Un scaun foarte interesant, dar mai și dus. Aici avem două lăzbezi de zestre, una mai mică, una mai mare. Asta am găsit-o tot așa la o mătușă. Era destul de deteriorată, dar am funcționat-o. Și aici foarte bine. Da, aici e lucrată colaborare, n-am puțin. Am mers cu mașina. Am fost inițiativă a conducerii, n-am fost a mea, că nu puteam să-mi aloc spațiul acesta. Dar nouă mi s-a dat ca și sarcină de înțelegere să facem un museu și am căutat, am găsit la un sat înțelegere, mi-au dat multe lucruri, mi-au donat. Foarte frumos, acum am imaginat ca și pe o casă de la țară, nu se potrivește cu pavimentul și cu tot ce este, avem și un opaiț acolo, și o vizitoare, da, și acele icoane vechi, și acele ștergare din cânepă foarte vechi, costume, da, sunt cu bumbac, foarte vechi. Sunt foarte frumoase, da. Da, și eu, și mie îmi place inima și cânepă, e favoritatea. Asta este o pânză de cânepă, pânză de cânepă frumoasă, da. Se pot face pănești de zi, nu pănești de sărbătoare. Originalul cum arăta, uitați-vă, uitați cât de frumos soarbe. Se spală, se îmbește. În apa râului se moaie la un moment dat, e bătută, e cu piua, e foarte tare. Ștergare tot din cânepă. Da, deci ștergare de cu așa ceva și genul de face și un masaj al corpului. Da. Sunt cele vechi. Cele mai noi după au fost odată cu introducerea, nu știu,
După cum puteți vedea, ne aflăm în bibliotecă. Acum, doamna Felicita, doamna bibliotecară, prezintă biblioteca din comună. Mai înainte a prezentat Muzeul Satului, domnului Alin Tudose, care se află într-un tur al bucuriei, nu, Aline? Da, tur al bucuriei, da. Și în cadrul atelierului, pentru o educație de clasă 6. Foarte mult, am știut ea ca educație. Veneam fiecare zi câte 2 ore. de copii, da. Aici avem un război european din 2012, când am avut tineri din Cehia, Grecia și Franța, care au venit și împreună am învățat să țesem, să coasem, să toarcem, folosim metode de educație naturală. Am învățat poezia câte război. Da? Știu. Da. Asta e esențial de funcțional. Au venit, da, au vizitat casele tradiționale, locuri inclusive, da, am avut câte o șervet din acela vechi tradițional. Să-și ia fire și usută foarte, foarte, foarte. Peste 100 de ani, ziceți? Are, așa mi-a zis Tania Elisabeta. Sunt... Da, este foarte. Vedeți că este și uzat, au plecat de zi. Dar cândva a fost o cămașă de sărbătoare. Și mai am încă una extraordinară. Da, roșu și este superbă. Are căsătura, se numește costura în fleată, pe care recent am reușit să o deslușesc și ajutorul e pus-o ei particip la un concurs, nu după acest model, ci după un altul, dar care are aceeași căsătură. Un concurs lansat pe Semne cu Sute Națiune, pagina de Facebook, un grup de 12.000 de femei și bărbați câțiva, coase. Și este un concurs, se numește Ia Idoma, care trăiesc în afară, dar sunt din România. Da, domnul Alin, ia spune, domnule, câteva vorbe. Cum ți s-a părut prezentarea muzeului? Da, chiar, spune-ne mai așa. Mă bucur că am avut parte de primirea asta așa de sănătoasă, de autentică, cum am avut și la plecare. Mă bucur că găsesc conul ăsta de muzeu, care păstrează exact tradițiile și cultura locului, care sunt esențiale fiecărui loc. După cum am aflat de la un spaniol, tot cu bicicletă. Mă bucur că doamna Felicita ține aici toată tradiția și toată cultura locului la oaltă, atât pentru străini cât și pentru noi românii care nu ne cunoaștem poate destul de bine rădăcinile. Și vă mulțumesc pentru că ați avut timpul să ne vedem la ora asta. Am ținut să vă cunoașteți, că știam că aveți ceva în comun. Da, l-am întâlnit și la funcțional. Deci asta este chiar... Da, spune-ne, te rog, câteva cuvinte despre tura ta, ca să informăm publicul totuși despre treaba asta. Este un tur care are în vedere exact asta, atât să promoveze bicicleta, trandafirii, stilul ăsta de viață în mișcare pe care îl știe și Anton, cât și înapoi să promovăm locuri în care se păstrează încă tradițiile, în care se promovează cultura și se pot întâlni oameni care mai știu ceva din datina veche. Sau sunt chiar case vechi sau tot felul de tradiții de genul ăsta. Și împreună sper să promovăm bicicleta, să o ducem la rang de sport național, să fie recunoscută ca un mijloc de transport oficial pentru România bicicleta. Asta e de sens. În rest, suntem cu ambasadorul Electric Castle, încercăm să promovăm și acolo, cu cadrul altfel, tot. Dar nu te-ai gândit ca pe viitor să devii un ambasador al bucuriei, adică dintr-un tur să fii chiar un ambasador, chiar și neoficial al bucuriei? Să promovăm bucuria și la nivel european, dar momentan suntem la al 3-lea an în România. Cred că după anul 5 putem ieși și peste granițele. Foarte frumos, felicitări și ne bucurăm că te avem ca oaspete aici în Valea Mare, Comuna Faraon, județul Bacău. L-am auzit în emisie pe Alin Tudose, desfășoară un tur al bucuriei, după cum spune dumnealui, și acum se află la muzeul nostru din satul Valea Mare, unde o avem și pe doamna Felicitas. O rugăm și pe dumneavoastră să spună câteva vorbe despre această întâlnire spontană, așa. Ce părere aveți, doamna Felicitas, despre călătorii bicicliști? Că, până la urmă, în afară de călătorii bicicliști, ce? Știu foarte bine și eu iubesc bicicleta. Știu. Chiar am ținut de bicicletă. Așa. Super de promovat bicicleta, da. Și ce să spun, eu admir toți temerarii, toți oamenii care își fac orice pentru a-și împlini visele. Sunt și eu pasionată de tradiții și fac tot ce pot ca să... Să știți că și Alin este pasionat de așa ceva. La mine, dar nu l-am pregat acum. Încerc să transmit mai departe,
îmi doresc să las ceva în urma mea, de asta lucrez foarte mult cu copiii, pentru că cei în vârstă, din păcate, nu mai pot și încercăm cumva să reinventăm roata. De ce nu? Pentru că am ajuns chiar așa, neavând de la cine ne inspira, facem teste, încercăm până când ne iese ceea ce ne dorim. Și încercăm să revenim la vechile moșteniri culturale, la vechile tradiții, la meșile cele mai frumoase, dar la origine. La cele de peste 100 de ani, da, meșile de 100 de ani în culorile vopsite natural, costurile tradiționale, țesăturile tradiționale și chiar cele mai noi. Încercăm să îmbinăm modernul cu tradiția pentru a putea să purtăm. Pentru continuitate, exact. Noi cu Asociația Baș încercăm tot asta. Important este să faci ce-ți place, să o faci cu pasiune, cu bucurie. Cu bucurie, exact. Foarte frumos. S-a legat bucuria și aici, încă o dată. Iată un semn de bucurie oferit de Alin. Doamne bibliotecare, felicitați Farcaș. Îmbrățișarea noastră nu se va transmite.